Bună ziua, mă numesc Chepu Dan, sunt recruiter în compania internațională Job Center. Noi ne ocupăm cu recrutarea forței de muncă în Europa a cetățenilor din Republica Moldova. În acest video eu dumneavoastră vă voi arăta și spune unele nuanțe care dumneavoastră vă vor ajuta ulterior în caz că veți alege să plecați în Olanda, anume la muncă. Sunt unele nuanțe în Olanda care persoana ar fi fost de dorit să le cunoască înainte de a pleca, pentru că însăși poporul olandez are unele nuanțe care persoana trebuie să le știe înainte de a pleca. În acest video dumneavoastră vă voi povesti despre temperamentul care trebuie să-l aveți, adică când în comunicarea cu unele persoane din Olanda, însăși relația dintre persoane, ce este permis în Olanda, ce nu este permis și însăși ce trebuie să faceți ca să ajungeți o persoană de încredere a companiei și deja să fiți ca al lor, cum s-ar spune. În acest video dumneavoastră veți afla care sunt costurile unei persoane la produsele alimentare în supermarketurile din Olanda, care este costul unui abonament de transport în Olanda și însăși de substanțele narcotice dacă sunt interzise consumarea lor pe teritoriul acestei țări. Deci, precum știm la noi în țară, persoanele când vorbesc mult gesticulează. Ceea ce ține de Olanda, persoanele se abțin la gesticulare activă, la dânsii în această țară nu este tact, hai să spunem așa. Persoanele vorbesc direct și la temă. Ei nu prea iubesc, adică să vorbească pe diferite teme care nu le interesează pe persoana cu interlocutorul. Persoanele în Olanda se salută dând mâna la vedere, la plecare și însăși rudele, între ei chiar se salută pe obraz de 3 ori, adică care sunt rudele apropiate. Într-o conversație cu un interlocutor în Olanda nu este frumos de vorbit despre starea financiară a interlocutorului, despre viața personală. Acestea sunt niște lucruri care fiecare persoană le ține pentru ea. Acum eu să vă dau niște recomandări de la specialiștii noștri. În Olanda persoanele sunt iubite care sunt muncitori. Ceea ce ține de problemele personale, ei le țin doar pentru ei, adică în discuție nu le folosesc. De o parte, lucrul dat este bine, că toate tainele rămân nediscrete. De o parte, este rău, căci nimeni nu poate să ajute persoana în cazul dat. Ceea ce ține de familie, vă pot spune că ei au grijă foarte mare de copiii săi până când ei sunt minori și ei nu îi lasă nici măcar o minută nesupravegheați. Acum vă pot da 3 exemple de comportament într-o conversație cu o persoană din Olanda. Într-un dialog cu un olandez evităm subiectele anume ce ține despre starea financiară, ce ține despre viața personală și ce ține de temele care nu sunt legate despre dialogul în care dumneavoastră îl duceți. Iar acum eu să spun legile ce ține de consumul substanțelor narcotice și băuturilor alcoolice în public. De start vreau să vă spun că specialiștii noștri nu vă recomandă consumul de substanțe narcotice sau băuturilor alcoolice. Este interzis consumarea băuturilor alcoolice la terasele de tip deschis. Este amendă pentru lucrul dat, 90 de euro pentru consumator și deja 500 de euro pentru însuși local. Persoana, dacă a fost depistată în stare de ebrietate narcotică sau alcoolică în spațiu public, va fi arestată și eliberată deja a doua zi. În Olanda este permis cumpărarea și consumarea marihuanei. Pentru acesta sunt unele coffee shop-uri care eliberează până la 5 grame de persoană. În Olanda este permis consumarea și procurarea marihuanei din diferite coffee shop-uri până la 5 grame. În caz de supradoză, numai decât persoana trebuie să apeleze la medici, lucrul dat nu va fi constatat de către poliție. Iar acum eu o să vă spun despre transportul în Olanda și prețurile pentru produsele alimentare. Principalul tip de transport în Olanda este, desigur, bicicleta, posibil că toți știm lucrul dat. Ce ține despre bicicletă, tot timpul este în prioritate față de automobiliști. Prețurile la tarifele de transport le vedeți pe ecran.
ceea ce ține de prețurile pentru produsele alimentare în Olanda. În linii generale, pentru o persoană lunar, cheltuielile o să constituie în jur de 150 de euro. Evident, dacă persoana nu face exces de țigări sau de produse alcoolice. Ce ține de restaurante, cafele, evident, prețurile se deosebesc. Prețurile pentru produsele alimentare din localurile date, tot de asemenea le vedeți pe ecran. Așadar, în acest video dumneavoastră ați acumulat o informație corectă ce ține despre cum să vă integrați în comunitatea Olandei, legile ce ține consumarea drogurilor și substanțelor narcotice, precum și băuturilor alcoolice și care sunt cheltuielile dumneavoastră în caz că ați dori să călătoriți în Olanda sau să plecați însăși la lucru, care sunt cheltuielile pentru transport, pentru mâncare și însăși cheltuielile zi de zi pe care le aveți. Priviți mai multe videouri cu informații utile pe canalul nostru, dați share la videoul dat pe rețelele de socializare, spuneți-le prietenilor dumneavoastră. Pentru informații de recrutare a forței de muncă legale în Europa, vedeți numărul telefon pe ecran și ne puteți scrie pe rețelele de socializare. Toate linkurile sunt în descriere. Vreau să vă urez sănătate și fericire dumneavoastră și familiile dumneavoastră.